te îndoiești de tine excesiv și ești cel mai mare critic al tău, relațiile tale nu sunt satisfăcătoare, te compari constant cu ceilalți. Îți este greu să-ți exprimi opiniile, te simți inconfortabil în situații sociale, îți este greu să trasezi limite sănătoase în relații, eviți provocările sau experiențele noi de teamă că vei eșua? Dacă ai răspuns cu da la una sau la mai multe întrebări, atunci mesajul acesta este pentru tine. Cum ar arăta viața ta dacă ai intra în relații hrănitoare pentru tine și ai avea în jur oameni cărora le pasă de tine? Dar dacă ai reușit să renunți la acel job lipsit de gratificări pentru altul care îți oferă mai multă satisfacție? Dar dacă ai fi mai conștient de valoarea ta și ai cere acea mărire de salariu? Oricare ar fi situația ta, vreau să știi că nu trebuie să mergi la drum neînsoțit. Descoperă puterea transformatoare a comunității noastre de suport, dedicată creșterii stimei de sine. Aderând la acest grup, vei beneficia de un spațiu sigur și încurajator, unde poți împărtăși experiențe, învăța tehnici practice pentru a-ți îmbunătăți stima de sine și primi sprijinul necesar în călătoria ta personală. Ce vei obține participând la acest grup? Suport emoțional, înțelegere profundă, feedback constructiv, învățarea de tehnici practice, strategii pe care le poți aplica în viața de zi cu zi, conexiuni umane autentice, motivare și inspirație, gestionarea eficientă a stresului și a presiunilor cotidiene, dezvoltarea abilităților sociale, explorarea identității personale, prevenirea izolării sociale, explorarea creativității personale, dezvoltarea abilităților de empatie. Sunt Ioana Dumitru, psiholog clinician și psihoterapeut de orientare analitică. Sunt Iana Geacă, psiholog clinician și psihoterapeut.